Toma, necredinciosul, dintre toți ucenicii Domnului Iisus Hristos, probabil că Iuda are cea mai proastă reputație, fiind vânzătorul, urmat de Petru, care s-a lepădat, avem noaptea vânzării și a lepădării, însă îl avem pe Toma. Și dacă îi dăm o duminică, haideți să știm câte ceva despre Toma, nu? Nu cumva să-l numim necredincios pe nedrept. Necredința lui Toma, Toma nu s-a prefăcut. Toma n-a crezut. N-a crezut din vorbele altora. A vrut să se convingă el. Și și-a exprimat foarte clar și în termeni fără echivoc poziție. Ajungem imediat acolo. Dar haideți să vedem puțin care este caracterul lui Toma. În primul rând, Toma este un om destul de negativist. Toma întotdeauna pune problema prin prisma lucrurilor care nu se știu, nu se pot realiza, nu se pot face. Când Domnul Iisus Hristos le spune în Ioan capitolul 14, de la versetul 2, în casa Tatălui meu sunt multe locașuri, dacă n-ar fi așa v-aș fi spus, eu mă duc să vă pregătesc un loc și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. Știți unde mă duc și știți și calea într-acolo. Ce să comentez? Astea sunt cuvintele Domnului Iisus Hristos. Domnul a spus, știți unde mă duc, știți calea într-acolo. Ei, cine sare cu gura să-l contrazică pe Domnul Iisus? Toma. Puneți versetul 5, Ioan 14 cu 5. Doamne, i-a zis Toma, nu știm. Nu știm nici unde te duci și dacă nu știm unde te duci, cum putem să știm calea într-acolo, dacă nu știm adresa, nu știm nici traseul. Și atunci Domnul spune, eu sunt calea, adevărul și viața, nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Și continuă conversația. Toma se grăbește să contrazică. Toma este un sceptic. Un om care nu crede până nu vede. Așa ne zice textul de astăzi. Este un om care vrea să verifice. E adevărat că e loial, dar loial tot într-un cadru pesimist. Atunci când Domnul Iisus Hristos merge să îl învie pe Lazar și le spune, trebuie să mergem acolo. Ucenicii au mari rezerve. În versetul 7 spune, haidem să ne întoarcem în Iudeea. Învățătorul, i-au zis ucenicii, acum de curând căutau iudeii să te ucidă cu pietre și te întorci în Iudeea? Când îl vede că este determinat să meargă în Iudeea,
Toma spune foarte clar în versetul 16. Haideți să mergem și noi să murim cu el. Oamenii aceștia au argumentat cu Domnul Iisus, nu te duce în Iudeea pentru că ăștia caută să te omoare. Vorbit logic. Toma deja și-a văzut moartea cu ochii. L-a văzut pe Hristos mort, a văzut că nu există nicio șansă, a spus, mergem și noi și murim împreună cu el. Loial, dar negativist și pesimist. Ăsta este felul lui de a fi. Îl descoperim în câteva circumstanțe în care îl ia pe nu în brațe, nu se poate, o să dăm de rău, o să se întâmple rău, totul va fi rău. Este felul lui de a fi. Un om sceptic care prima dată pune la îndoială bunele intenții sau credibilitatea altora. Dragii mei, avea un caracter negativist. Este un mare pericol pentru credința noastră. Credinciosul nu este un om care crede gratuit orice. Nu umblă cu capul prin nori. Nu tot ce zboară se mănâncă. Credinciosul este un om rațional. Credinciosul adevărat are logică. Nu-și abandonează logica. Dar un credincios adevărat, ca să fie credincios adevărat, n-are voie să fie nici negativist, nici sceptic, nici sarcastic, nici pesimist. Pentru că aceste atitudini vin în conflict cu ceea ce se numește credință. Ce este credința? Este o încredere neclintită în lucrurile care nu se văd, da, în baza unor mărturii, a unor martori. Pentru că, frați și surori, la un moment dat ceva trebuie să credem. Putem să umblăm prin viață fără să credem ceva. Și ascultați, de foarte multe ori, oamenii negativiști, oamenii pesimiști, oamenii sceptici, vor crede ce e mai rău posibil, vor accepta cele mai negre posibilități, eventualități. Avem noi un proverb, punem răul înainte. Și le vor transforma în cuvinte ale necredinței mai mult. Vor deveni izolați, pentru că nimeni nu o să poată să schimbe două vorbe cu ei, fără să vorbească de rău pe alții, fără să le explice cum alții au. Cine știe ce intenții sinistre, cine știe? Ce lucruri rele la activ. Da, trăim într-o lume coruptă, trăim într-o lume în care toți trebuie să fim veghetori, trebuie să fim atenți, dar nu este o viață plăcută să asumi, să trăiești cu impresia că toți din jurul tău sunt oameni răi, că au intenții rele. Nu e o viață frumoasă să te uiți la răsăritul soarelui și să spui, dă-l încolo că poate mai târziu plouă. Bucură-te de soare câtă vreme străge. Eu m-am bucurat cu toate alergiile mele de soare. Eu am alergii, sunt foarte rău de alergii. M-am bucurat că dimineața nu a plouat, că s-a mai curățit un pic aerul și mă simt eu mai bine. Dar nu poți să trăiești cu norii deasupra capului toată viața ta. Undeva trebuie să se facă lumină și în dreptul tău. Și să mă iertați, sunt oameni bănuitori care au suspiciuni până și cu privire la cei din casa lor, nici ei nu scapă. Apogeul
negativismului, este să trăiești cu impresii rele față de cei din casa ta. Soțul față de soție, soția față de soț și mai departe. E adevărat, frați și surori, suntem vulnerabili. Eu am o deviză. Fă ce poți când poți, cum poți și cu cine poți și așteaptă-te oricând, oriunde, de la oricine la orice. Dar asta pentru ca să nu fiu dezamăgit când se întâmplă ceva negativ. Însă e foarte important primul tău instinct să-i dai crez omului dacă îți spune să-l iei pe cuvânt, până la proba contrară. Dar ce urmărește? Dar ce vrea? Atunci mă gândesc, îl compătimesc pe fratele Adi, care astăzi a încercat să ne convingă ce important e să fim darnici, măcar cât de darnic a fost Dumnezeu. Omul și-a asumat riscul ca măcar o dată pe an, de două, de trei ori pe an, să se predice de dărnicie, că fraților, avem un Dumnezeu darnic, nu putem fi decât cum e Dumnezeul nostru. Și am fost darnici. Cineva m-a întrebat odată, voi aveți cea mai bogată biserică? Zic, nu e adevărat. Nu e adevărat. N-avem cei mai bogați oameni, avem cei mai darnici oameni. Cu totul diferit lucrul ăsta. De ce? Pentru că, fraților, atunci când practicăm dărnicia din ce ne-a dat Dumnezeu, dăm lui Dumnezeu. Tot nouă ne dăm. Tot nouă ne dăm. Și când vă îndemnăm să fiți darnici, nu facem lucrul acesta pentru că cerșim și suntem... Nu v-am demonstrat de cât timp suntem noi aici împreună. Fratele Adi, am calculat zilele trecute, noi suntem singurii care am mai rămas în comitet de la primul comitet. Noi doi, atâta. Restul toți pe rând s-au schimbat. Nu suntem de ieri de azi aici. Știți cine suntem, știți ce urmărim și ce nu urmărim. Dacă nu ne cunoaștem până acum, nu se mai cunoaștem niciodată. Dar atunci când predicăm niște adevăruri biblice, le predicăm spre binele dumneavoastră, să vă spun de ce. Am văzut mulți oameni darnici care nu neapărat au devenit milionari. Și am văzut mulți oameni zgârciți care nu neapărat erau bogați. Noi atribuim etichete. Etichetele, să știți că sunt interschimbabile. Depinde de natura omului. Regula e că nu e nicio regulă. Sunt oameni de toate felurile, de toate categoriile și de toate caracterele. Dar aș vrea să vă spun un lucru. Încă n-am văzut un om darnic nefericit și încă n-am văzut un om zgârcit fericit și mulțumit. Când o să vedeți un om zgârcit, răutăcios și închis și fericit, aduceți-mi-l. Aduceți-mi-l, vreau să-l văd. Vreau să-l văd. Încă n-am întâlnit, am 60 de ani, n-am întâlnit un om zgârcit, răutăcios, închis, un fel de Nabal, fericit. Nabal nu e niciodată fericit. Dar n-am întâlnit niciodată niciun om darnic, cât de sărac ar fi. Să fie darnic, să-l prostească alții din jurul lui de darnic ce este. Să-l păcălească și să fie nefericit. Omul darnic este întotdeauna fericit, omul zgârcit este întotdeauna nefericit. Vreți regulă? Astea-s reguli. Astea sunt reguli. De ce? Pentru că ce avem în caracterul nostru, ce clădim în caracterul nostru, iese în afară, se exprimă, și ne controlează dispoziția, buna sau reaua dispoziției. Uitați-vă la Toma. Toma este întotdeauna negativist, pesimist. Dumnezeu, dar femeile astea chiar crezi că te-au mințit? Dar colegii tăi cu care ai umblat 3 ani și jumătate, ați mâncat din același blid,
ați cheltuit în aceeași pungă, ați umblat pe aceleași străzi. Toți te mint, toți te înșală, măcar să fi spus, măi, eu nu că nu vă cred, dar fii și tu mai diplomat. Toma, nu. Condiția lui Toma este nenegociabilă. Că ascultați, el spune în felul următor. Când i-au zis, am văzut pe Domnul, că el a lipsit. Dacă nu voi vedea în mâinile lui semnul cuielor și dacă nu voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă nu voi pune mâna mea în coasta lui, nu voi crede. Băi, Toma, hai să te învăț un pic la lingvistică. Vezi cum poți să spui altfel lucrurile. Nu-i jignești pe oameni, îi faci pe toți mincinos. Spune-și tu așa. Dacă voi vedea semnul cuielor și dacă voi pune degetul meu în semnul cuielor și dacă voi pune mâna mea în coasta lui, voi crede. Nu. El trebuie să spună în aceeași propoziție de mai multe ori. Nu. Fraților, să spunem de câte ori vreți dumneavoastră nu păcatului, să spunem de câte ori vreți dumneavoastră nu diavolului, să spunem nu tentațiilor, să spunem nu răutății, dar să nu spunem niciodată nu în dreptul lui Dumnezeu. Că vă aduc aminte călărețul pe umărul căruia se sprijinea împăratul, era confidentul împăratului, avem grijă, de multe ori trebuie să avem grijă, cu cine ne rezemăm umăr la umăr? Pentru că s-ar putea să fie oameni care să aibă o influență distructivă împotriva noastră și ne scadă credința prin otrăvurile gurilor. Și ce spune călărețul? Lângă urechea împăratului, chiar dacă ar face Domnul ferestre în cer. Ce s-ar putea întâmpla așa ceva? Și atunci vine Dumnezeu și spune... Tu spui nu în dreptul lui Dumnezeu și Dumnezeu spune nu în dreptul tău. Ce vei vedea cu ochii tăi, dar tu nu vei mânca din ele. Frați și surori, condiția aceasta nenegociabilă, negativă a lui Toma dovedește că negativismul lui l-a dus la necredință. Aproape să crezi că nu-și dorea să fie înviat Iisus. Aproape să crezi că-i convenea cum stau lucrurile. Dar, tu, așa este pe genul, roagă-te, Doamne, mai arată-te și mie. Vă aduc aminte că atunci când a venit îngerul Domnului la nevasta lui Manoah, și a spus, zice, vei avea un copil. Și uite ce fel de copil va fi acesta, va izbăvi pe poporul meu. Și ce putea spune Manoah? Nu ești sănătos la cap. Ești nebun, mai iau eu după tine? Tu mă minți, tu mă înșeli. Tu nu ești o femeie cinstită și corectă. Și ce face Manoah? Zice, auzi, dragă, omul lui Dumnezeu ăla care a venit, să mai vină o dată și să ne spună, să fiu și eu, să aud și eu lucrurile astea. Știți ce a făcut Dumnezeu? Și-a trimis încă o dată îngerul să vorbească cu ei. Pentru că Dumnezeu nu disprețuiește dorințele de întărire a credinței noastre. Vă aduc aminte de Gedeon. Oricare dintre noi în locul lui Dumnezeu spunea, bă, dar nu ți ajunge? Ai zis să fie rouă pe lână și pe restul pământului nu, să fie rouă pe restul pământului și lână să fie uscată. Câte probe, câte dovezi mai vrei? Însă asta e diferența. Oameni care îl pun pe Dumnezeu la încercare cu dorința de a crede și oameni care îl pun la încercare, care îl ispitesc pe Dumnezeu
cu dorința de a nu crede. Cu tendința aceasta necredinței. Acum, cu tot scepticismul lui, cu toată necredința lui, Toma are un moment al pocăinței lui. Avem momentul pocăinței lui Petru, care iese afară și plânge cu amar. Își plânge lepădarea cu amar. Și Domnul scoate din el: Petre, mă iubești? Mă iubești mai mult ca... Da, Doamne, Petre, mă iubești? Da, încă o dată. Ceea ce trebuia să se petreacă în dreptul lui Toma, când Domnul i-a spus: vino și pipăie și atinge și fii credincios și nu necredincios. Ascultați, Toma are momentul pocăinței lui, când cade înaintea Domnului, se închină și spune: Domnul meu și Dumnezeul meu. În momentul acela dispare negativismul, dispare scepticismul, dispare necredința din Toma. Și vreau să vă spun, credința lui Toma este o credință care îl ajută să meargă la martiraj. Toma devine martir pentru Domnul Iisus Hristos. Cineva s-ar putea întreba: pentru ce a avut Domnul Iisus nevoie de un Toma? În pleiada aceasta a martorilor pe care el i-a avut, ai învierii, a avut și un martor ostil. În tribunal, întrebați avocații. Nu știu dacă cineva merge la școală să devină avocat, dar există o întreagă disciplină în avocatură a mărturiei ostile, a martorului ostil. Credibilitatea lui este mult mai mare decât a unui martor interesat să mărturisească în favoarea inculpatului. De asta, în tribunal, mărturia soțului în favoarea soției, uneori și împotriva soției sau soției, în favoarea sau împotriva soțului, contează prea puțin. Pentru că fie din dragoste, fie din răutate, se pot ciopârți unul pe celălalt. Sau se pot exculpa. Când ai un martor ostil care ar avea motive să-l acuze, să-l înjosească pe acuzat, dar care reluctantly, se numește reluctant witness, nu că îi face plăcere, dar n-are ce face, trebuie să spună adevărul, nu-i convine că spune adevărul, dar trebuie să-l spună. E de mare preț în justiție și are o credibilitate dublă decât alți martori oculari. Toma are locul lui în mărturia învierii. El este un martor reticent, un martor ostil, care n-a crezut decât atunci când i s-au dat cele mai imposibile, dar în același timp, cele mai înalte dovezi ale învierii Domnului Iisus Hristos. Și acum vine Domnul Iisus Hristos și ne spune nouă. Credința lui Toma l-a făcut să îngenuncheze, să se închine și să creadă că Iisus e viu, pentru că a văzut. De 2000 de ani, în fiecare an la sărbătoarea învierii, și poate că ar trebui mai des, am auzit că sunt localități în România unde oamenii se salută cu Hristos a înviat și Hristos trăiește, ori de câte ori se întâlnesc.
2000 de ani mai târziu, după ce în fiecare an oamenii s-au salutat cu Hristos înviat, fără să fi văzut, cuvântul lui Dumnezeu ne spune nouă că noi suntem cei mai fericiți dintre martorii învierii și spune: Tomo, pentru că ai văzut, ai crezut, dar ferice de cei care nu au văzut și au crezut. Și pentru că suntem fericiți în ziua de astăzi să mărturisim învierea Domnului, vă invit să ne ridicăm în picioare, să-L lăudăm din toată inima. Haideți să cântăm o cântare împreună, avem suficient timp și după cum miroase în vreo 10-15 minute, toată mâncarea este perfect gătită, ne putem coborî la masă. Avem suficient timp să cântăm o cântare, să facem o rugăciune și să-L lăudăm pe Domnul Iisus Hristos, pe Cel care este viu, dar rugându-L să ne și ierte, pentru că de multe ori am dezvoltat acest spirit pesimist, sceptic, răutăcios, negativist, văzând ce e mai rău în alții, închipuindu-ne, Biblia vorbește de bănuieli rele, de închipuiri, de lucruri care nu fac altceva decât să întunece mărturia noastră și să ne separe și să ne distanțeze. Mă rog din toată inima ca Domnul să ne umple de credință în această zi. Haideți să cântăm spre slava Domnului.